Bun găsit, prieteni, și bine v-am găsit la o nouă ediție, la cea mai tare ediție de Vrei să fii de... Hândelos! Astăzi am dat upgrade la ediția asta pentru că avem un duo special, zicem noi. Acum depinde și de voi dacă o să zâmbiți, dar noi garantăm că o să zâmbiți. Ne știți prea bine, noi suntem ăștia, Sociu și Palade, dar în 2026... Așa s-au înscris, Nicule, cu invitații noștri, pentru că noi avem un site al nostru, www.luamei.ro. Ce? Asta trebuie bipăită sau lăsăm așa? Nu, lăsea. Așa o să-mi vină. Da, dacă o bipăiești, uite, mai zic o dată. Da. www.mâncamei.ro, așa? Da. Se numește și colegii noștri s-au înscris Producția noastră, că avem și noi mai echipa în spate. Avem și noi mai echipa în spate. Oameni buni, vrem să vă prezentăm concurenții din această seară, care vreau să precizez împreună cu șeful meu, cu Nicușor, Cu Dan Bursuc. cu șeful meu, cu Dan Bursuc, premiile De astăzi. de astăzi sunt reale. Sunt chiar reale. Oameni buni, în această seara, Tot aia, mă, tot noi. În această seară, Prost să concurenții fii să vor înțelegi ce am vrut lupta să zică. pentru suma de 30. Dar nu știm ce. Ba nu, 30 de milioane. Bine, ok. Am zis. 30 de milioane. Pe nu avem bani ăștia în buzunare, e pe card. I-am pe card. Că puteam să arătăm, da. Da. Am o bagnotă care valorează mai mult. Nu eu dau pe aia. Nu O am dau acolo pe aia, în da. dormitor la mine. Oameni buni, în această seară, stai așa puțin. Care vrei să fie numele tău de scenă, mă? Cap gros. Nu. Petre Ștefan. Prosciutto crudo. Petre Ștefan. Păi eu nu mă Petre Ștefan, zic numele tău de scenă, Iure, Petre Ștefan. Nu știu. Da, vreți să aduceți la cunoștință că una dintre lavariere s-a stricat, iar Iulian Mihaela Vasile nu va avea... Ce treabă să vă familia mea? Bă, păsăm că ești în direct la oameni. Bă, mâncați Cristiane, bă, Este ce frate. m-am zis că astea nu mai facem. Gata. Bă, frate. L-am dat pe 5 euro. Ha? Ne-am dat, gata. Deci cum e numele tău de scenă? Cristian și mai cum? Cristian Bocanc. Da. Cristian Bocanc, împreună cu Iuliana Vasile. Nu, Iulian e Vasile, băiatul... Iulian Laura Mihai, mă. Iuliana Mihai. Nu mai spunem regulile pentru că le știți prea bine, da? Că aveți variante ajutătoare, puteți să sunați pe cine vreți voi, Că să mă așa. în altă parte, Nicule. Da. Oameni buni, în această seară avem alături de voi doi concurenți foarte, foarte speciali. Pe nimeni altul decât Cristian Bocanci în gură și îți dau voie să-l prezinți tu pe al doilea. Iulian Mihaela. Îl știți prea bine pe Iulian, bine și pe Cristian ați văzut în ultima ediție de Caterinca României, unde a făcut glumele cele mai proaste din ediție. Da, a fost câștigător. A fost câștigător. Și îmi spuneți dacă sunteți pregătiți să-i dăm drum. Da. Sunteți pregătiți? Da. Zi mai limpede. Da. Da. Mai aproape de Mai aproape, mă. Da. Da. Nu, de tricou, mă, așa. Da. Bă, dă-mă tricoul jos și pune-l între el. Hai. Zi acum tot. Da. Zi mai tare că nu se ia acum. Suntem pregătiți, da. Așa. Tu ești pregătit, Cristian? Da, sunt pregătit. Perfect. Prima întrebare. Cine a inventat marțipanul? A. Marița Frumoasa. B. Mihai Moraru. C. Codruz din inimă de țigan. D. Corina Chiriac. Corina Chiriac. Au. Marița Frumoasa. Da. Băieți, voi sunteți o echipă și trebuie să vă sfătuiți între voi. Care, bă, vorbești cu el, băi Iulian, ia zi. Uite, tu ce zici? Eu zic că aia e, că veniți cu argumente, voi trebuie să fiți o echipă. Ok. Puteți să vă sfătuiți între voi, băieți. Pe care zice? Ok, cine a inventat marțipanul? A. Marița Frumoasa. B. Mihai Moraru. B. C. Codruz din inimă de țigan. D. Corina Chiriac. Mihai Moraru? Au. Marița Frumoasa. Da. Amândoi, sunteți de acord cu răspunsul? Nu. Nu zic că nu e. Ce vrei, eu am luat. Mihai până câte ani cu ăla. Cine? Mihai până câte ani cu ăla. Hă? Al doilea, care ai zis? Mihai Moraru. Mihai Moraru, da. Mihai Moraru. Da. Ești de acord, Iulian Mihaela? Da. Deci blocăm varianta de răspuns B, Mihai Morar. Băieți, trebuie să fiți foarte pregătiți, pentru că o să câștigați fiecare întrebare valorează 500 de lei. Ok. Dacă voi dacă răspundeți greșit, vă dăm afară și vă zic așa. Bine, nu vă zic acum. Nu zice. Ai înțeles? Vă zic așa. Ieșiți, mă, afară de milogi. Dar nu zice așa. Dați-vă în de zdrențe.
ăla n-are degete la mână, tu ești un gras, căpiat muist, dă-te de aici. Așa, nu ce așa. Ai înțeles? Deci dacă ferească Dumnezeu să bat în lemn, nu răspundeți greșit. Nu ce așa. Răspundeți greșit, pardon. Dacă răspundeți corect, să rămână vouă. Deci, consultați-vă foarte bine. Să nu vă zic, dă-te în mea de aici, n-ai degete, dă-te în de miloc. Și ție, bă, nu mai râde, frate, că nu e de râs aici. Și ție să zic, dă-te în de aici, că te iau și te put în cur. Uite-mă, râde, Nicule. Haide, nu, am înțeles. Imaginezi tu cu el asta. Da, Am dă-te înțeles. în te put în cur, milogule, pletos. Hai că am Nu vreau să înțeles. spun asta, dar nu, asta e dacă e, știi ce zic. Da. Ferească. Sau ferestră. Blocați varianta B. Ferească. B, rămâne B, Mihai Muraru? Da. Au! Ce dracu, mamă, să mă Te vezi, băi, așa, asta zic, Nicule, de asta zic. De asta v-am spus, atenție bine, de ce? Vină cu un argument, tată. De ce au? Și vină mă și tu cu un argument. Eu am zis, Mica e pe ăla. Buraru? Da, Buraru. Sau Toraru? De ce zici ăla? De ce crezi că eu? Fă-l pe om să înțeleagă. Că poate el avea tată la tort, la marcepan. Tu ce zici, tată? Au! Bine, rămâne pe au. Marița frumoasă? Da. Blocăm varianta Blocăm varianta. Marița frumoasă. Felicitări. Da. Stai un pic, că n-am zis. Bă, dar nu înțeleg de ce râdeți. Eu nu văd. Păi nu tu, tată, el. Iulian. El a venit aici ca să câștige niște bani. Frate, ai venit să câștige niște bani? Da. Și de ce râzi? Vreau pentru altceva, nu. Pentru ce? A, pentru ziua de mâine, că mâine faci Caterinca. Nu. Bă, adevărat nu mai râde. Bine, gata, nu mai râd. Bine. Am înțeles. Blocăm varianta A, Marița frumoasă? Da. Felicitări. Răspunsul vostru în această seară, cu părere de rău vă spun, băieți, îmi pare foarte rău, zic cu mâna pe inimă, mi-am luat chiloții mici, mă, prostule. Lua-mi-ai gură de milog, fără degete, dă-te în pletos amărât muist. Răspuns corect! Felicitări, ați câștigat. Îmi retrag cuvintele ce am spus, băieți, iertați-mă. Bravo, Felicitări, băi, băieți! felicitări! Ați ajuns la prima sumă câștigată de voi, în valoare de 500 de ron. 500 de lei. Am improvizat puțin sativul ca să putem să avem... Nicule, sunetul vezi ce corect. frumos e să lucrezi în echipă? El a zis Mihai Morar, Da. ai înțeles? Iar Iulian a spus Marița frumos. Marița frumoasă. Deci de-aia v-am spus, băieți, aveți grijă cum vă împărțiți banii la final, pentru că s-ar putea să aveți dubii în împărțeala făcută. Da. De ce? Acum, dacă mă întreb pe mine, Iulian merită din plin. Deci eu nu ți-aș da niciun leu. Tată, eu nu i-aș da niciun leu. Mașina a intrat în el din plin. Eu nu i-aș da niciun leu. Tu ce crezi acum? Uite, tu te dai mai cunoscător la început. Până la urmă, faceți jumate-jumate banii, tată face jumate-jumate cu ei? Da. Deci, tot jumate-jumate cu ei. Da. Doamne ajută, bravo, foarte frumos. Să fiți de căcat. Frumos. Urmează următoarea întrebare pusă deja. Ce avea Mariana în coș? A. Struț. B. Catapeteazmă. C. Biborțeni. D. Puroi. Străci. Nu. Sprot. Hai să mai țin eu toate, te rog. Ce avea Mariana în coș? Da. A. Struț. B. Catapeteazmă. C. Biborțeni. D. Puroi. Merge pe Veretando? Au! Struț. Da. Nu merge pe Veretando? Pe verandă. La mol. În mol, veranda, cred. Eu nu înțeleg, nu înțeleg. Sunt Pe și eu. Veretando. Nu prima. Veranda a doua, mă, la mol, acolo. Intrat la Cătălin. Merge pe Veretando? Deci, băieți, fiți atenți aici, că la mijloc este un skepsis. Ce avea Mariana în coș? Am înțeles. Struț, înțeles? catapeteazmă, Căpătânească de-aia. capitanească, mă, Nicule. Aia, Căpitănescu, era aia de pun scăpulă. Da. Zi, merge pe Veretando? A, da. Bine. Da. Adică catapeteazmă? Da. Deci ce le răspundeți? Bă, că am zis. Ce? Că... Pa. Ha? Cam tot dumnezească. Deci ce blocăm, băieți, până la urmă? Au. Au? Struț? Da. Păi până acum a spus catapeteazmă, acum nu mai ia catapeteazmă? Zi, ce să luăm? Nu, să luăm. Beu. Bine, beu. Adică catapeteazmă? Da. Ce e varianta? Ce era la B? Deci A, puroi,
B. Catapeteazmă. C. Biborțeni. D. Puroi. Ca pânzarea avea, da, beu. Capetanos. Beu, mă. Pantelis Capetanos? Da. De la FCSB? Da. Tu ce zici? Tot la fel. Cine? Capitanul și cu ăla. Catamisami Sacul? Să Blocăm B. Camitami Sacul. Da, băieți? Da. Cât vrei să-i ajuți, mă, mâncați-și cu Luca? I-ai ajutat, eu am observat Să că mă- ai zis ai că n-am văzut? vorbit. Undeva Ai la văzut? 2-3 zile n-am vorbit, că știam ce... Deci hârtie. catapetează, mă. Dar nu, e învățat, le-ai dat mură în... Mărgelot. O dăm ca semințe. Adică n-avea cum omul să nu știe. Și care e răspunsul De de fapt? ce? Care ai răspunsul, mă, până la urmă? Beu. Care? Capitanul și nască. Catamotească? Și tu ce zici, mă? La fel. Ce? Ca De ce râzi? Zi, Iuliane. nu face să râd, mă. Nu mai face, frate. Nu, să mor dacă râd acum. Zi, frate. Beu. Ce? Ca pânzarul ăla, cum îi spune. Ca pânzărul. Îmi suna băutură alcoolică, ca pânzar. Ăla, mă, cezanul. Băi, haideți că am blocat buvea asta, că mă fut norocul vostru de concurenți. Așa, am blocat. Asta e, n-am ce să vă fac. N-am ce să vă fac. Și de aia n-are ce să vă fac. Răspunsul vostru, băieții, în această seară este... Ce visuri? Zi-le tu. Ah. Asta e. De ce râzi? Mă faci tu să râd. Deci dacă mai râdeți, mă jur pe familia mea, dacă mai vă dau niciun leu. Niciun leu. Zi? De ce râzi? Te strâng prea bine. Deci m-am jurat pe familia mea că nu mai dau niciun leu. El se strâmbă la mine. Nu, frate, eu Nu sunt- mai Dacă râdeți, nu se frate, vă rog strâmbă? frumos, că aici este o emisiune de cultură generală. Ok. Băieți. Zile, Nicu. De ce râde, nu înțeleg? Să moară, mă, dacă nu zici. Zi. Felicitări. Răspuns corect! 10 milioane, băieți. Aveți 1000 de ani. 3 de milioane și, hei! După tânăra, bani de greu, da. Cum Bă, vă simțiți că aveți 10 milioane în buzunar? Uite, acum e la tine. Tu, Cristiane, și tu, tată. Ai bani în buzunar, uite, îți dau buzunarul. Ce faceți cu banii, până la urmă? Prima dată, unde vă duceți voi asta, auzi? Vreau să spun sincer? Unde Da, mă duc? sincer, Da. sincer. Nu minți, că nu mai avea de ale. Nu, te duci la Bragadilu? Nu. Da, unde? La curve. Adevărat? Nu, glumesc. Mă duc să iau ceva de plecat. Păi da, asta nu însemna, Cristian, să te duci în America, că tu ți-ai haine numai de la America. Acum trebuie să luăm City România acum. Da? Da. Când De am- unde? De Tu, ce Iulian? oraș și luat tricoul Trec pe ăla? Delta. Pleci în Delta la pescuit, nu? Tu ești Nu, un mare, la mare tot că pescar. nu l-am întrebat de unde mi l-am luat. Nu l-am întrebat. Unde duci eu? Pe Delta. De ce? La pescuit. Pe de ce? Nu, e mai bine. Pe nu E ți-ai mai pește? frumos. Ha? Nu ți-ai pește? Bă, să vă că prind eu ce Ce Adevărat? ai tu dacă îl prinde? Bravo. Bravo, Sunteți pregătiți pentru a treia întrebare? Da. Vreau să o mai tare. Da. Nu, Mai mai tare. Da. Da. Mai tare. Da. Mai Mai începe că mă doare capul. Mai zi Da. capul. Da. Băi, mă doare capul, vere. Nu tare rotul, nu cu bune care prinde. Mai zici eu odată. Da. Da. N-am auzit. Da. Sunteți pregătiți sau nu? Da, suntem. Mai tare. Da, Da. suntem. Mai tare. Da, Da, suntem. Mai tare. Da, suntem. Mă doare capul. Mai încet. Da, suntem. Dați-vă de aici. Urmează a treia întrebare. Din ce este făcut struțul? A. Lemn masiv. B. Dudu stil. C. Ciotoianu. D. Gel de duș Nivea. Cetățeanul. Ok, tu ai dat răspunsul. Tu acum tu te pricepi, tu ești priceput acum ar fi. Tu cunoști, tu ai cunoscut. Și din ce se face struțul tu? Nu? Din Ciotoianu, nu? Să mă rămân Dar să ăla. mă juri. Dă-te încolo. Ți-am dat pe măta? Dă-te în Dar el știe că tu te simți că Îl ești jură și priceput. acolo. Du-te în Nu, Du-te în ăla mea. să mă rămân, dar nu jur. Și pe altul. Eh. Zi pe bune acum, din ce se face struțul? Dă-ne Pe vezi? Cum te înțelegi tu acum cu el când îl spune așa și tu așa? Cum dilem? Pe dacă erați la DRPG și avea să dădeați dilem? permisul. Cum se dădeați? face Cum din era? lemn. Struciu. Face din lemn. Pe vezi? Băi, momentul, nu-l face din lemn? Nu. La ei nu. Struciu? Da. Da, din lemn se Cum face. se face din lemn Din lemn se struciu? face. E animal, nu e... Da?
Uite ce cine face, știe! mă? Și din ce ai Și tu? din ce se face? E din animal. E animal. Păi și tu Păi ce din ce ai se scris face? acolo, mai zis, ce, Da, sat, ok. răspunsurile. Le Masiv, Dudu Stil, Ciotoianu, Gel de A, duș. și o Ce tăiană, da. Ciotoianu. Păi hai mă că nu ne înțelegem mă unde suntem aici. Suntem negrocofreni? Sfătuiți-vă, băieți, eu așteptăm Zi. o problemă, avem o problemă. Cioteanu rămâne. Cine a rămas cu tine? Bine. Cioteanu rămâne. A? Cioteanu. Ciotoianu. Rămâne Ciotoianu și la tine? Da. Cât la sută rămâne Ciotoianu? La mine e 100% ca să știi. Păi nu e până la 100% la mine. E până la 3 milioane de sute la mine. 3 milioane din sute. Și Da. tu? La fel. Cât? 3 milioane. Ce 3 milioane? De sute. 100%. 100%? Da. Care e răspunsul de fapt? Cioteanu. Zi. Cetărean. Nu e Ciotoianu. 3 milioane, mă, rămâne la 100? Sau 25% la 100? Și al 1700, 1800? Dar depinde de ei, mă, dacă a fost invitant și a De asta făcut spun, Nicule. târguri cu oamenii acolo să te târguiască. Blocăm răspunsul ce? Ciotoianu? Da. Bine. Haide, Nicule, dacă e vorba, deci voi ați vrut, da? Ați văzut că n-am mai vorbit mult. Da, Cioteanu. Mă, asta are siguranță pe el. Cât așa o simt. Nu simt. Da, mă, răspunsul e greșit, Ciotoianu, nu e Ciotoianu. Ziceți altceva, văre. Da. Mai vă dau eu o șansă. Asta se iritează și nu se... Deci nu, e afara camerelor, da? Da. Ziceți altceva, tată. De ce a zis el, că el știe mai bine. Au, mă. Deci, băieți, care este răspunsul? Au. Ce zic? Stai puțin așa, tată. Ca să Vă prindem fac eu să... cu ochiul Da. ca să... Da, ai înțeles? Te tăiem acolo și punem partea asta. Hai încolo. Băieți, care este răspunsul până la urmă? Au. Tot au. De ce? Au, nu? Păi stai un pic așa, nu că e animal? Poți să mă înțeleg cum? Vorbiți între voi, vă lăsăm. Bă, e animal, da? Da, e animal. Ei, tu când pui la morament, moramentul nu se face din lemn? Azi? Păi hai că merg pe vremea ta. Valu! Tu când te duci la un morament și asta, istoric, da? Cum să mă pe mine Nu. unchiule, că eu nu... Ba da, au e. Bine, rămâne pa. Ah. Hai bine. Rămâne... Dar voi mâncați struț de fel? Eu nu mănânc, te că pieptă pe mănânc. Tu mănânci struț? Nu, Deci, Când ai mâncat ultima oară struț? anul trecut. Zi-mi anul Ce trecut. struț era? Ce Struțul, struț? da, Ce asta e. model de struț era? E90, Era căpiat, struț căpiat? Ce era? Struț înverșunat? De care era? era struț decapotabil, cum era el? Da, este. E90, struț E90, F10. decapotabil. Unul de benzină, nu bate în struț, unul troncă, nu nimic. De care era? Ce struț ai mâncat dacă mănânci struț? M10. M10. E bună la Nicul. E așa, fraged, nu? Da, Da, ce zic? Deci blocăm răspunsul A, băieți? da. Ok. Hai să vedem ce spune calculatorul. Răspunsul vostru în această seară pentru 1500 de lei este... Zici și tu este. A. Este... Este... Bă, nu, stai un pic așa. Nu mai râde când facem asta. După aia râdem, după ce spunem. Că dacă se vede urpă aia. Și nu merge edita râsul. Merge să spun altă față. Lui Son Goku ăla Dar nu spun merge să față. editezi râsul. Dar nu merge să... Poți spun fața la cine vrei tu. Știi? Lui Bamboi. Este... Este... Când zicem corect, râdeți toți, da? Și aplaudați, faceți urât cum ar veni ca să înțeleagă lumea, știi? Este... Este... Corect! Corect! Încă o dată că l-am Da, aplaudat. hai, L-am aplaudat și da, nu nu s-a trebuie bucurat. să râzi, Încă o lasă dată, că- da? Râzi, mă, te bucuri. Da, nu vezi când îi facem show-uri, că facem... Știi, mă, da. căcătură. Răspunsul vostru în această seară este... Este... Da, stai de pregătit. Stai Stai pregătit. cu mâinile mai sus. Pregătit, da. Mai sus puțin. Așa. Corect! Corect! S-a bucurat. M-a bucurat, bă, da, n-ai văzut că... Ce? M-a bucurat. S-a bucurat, mă. Mai dăm o dată? Că n-am văzut că s-a bucurat. A, s-a bucurat. Băieți, vine o întrebare bună rău de tot. Vă rog frumos să fiți foarte, foarte atenți la contextul întrebării. Vine o întrebare de 2000 de lei. E din 2000 de ce lei. în ce mai greu ca să înțeleagă Da. și ei. Din ce în ce mai greu. Întrebarea pentru 2000 de lei sună cam așa. Cu ce își hrănesc grecoaicele copiii? A. Nicos Vertis. B. Macro congelat.
C. Pipote grecești. D. Tzatziki. Tzatziki? Repet, cu ce își hrănesc grecoaicele copiii? Grecoaicele, adică femeile Da. grecoaice din Grecia, da? Da. A. Nikos Vertis. Atinstane Nasteri. Asta Macro congelat. Da. Ce? Pipote grecești. Sau tzatziki. Pipote Bă, de ce grecești. știam că o să zic asta? Hmm? De ce știam 100% la zice asta? Nu dau mai, nu dezvălui. Nu? Pe unde există pipote grecești? Unde ai văzut tu în Grecia pipot? Nu-ți dai seama că e capcan? Alegem tzatziki? Nu e tzatziki, e tzatziki. Tzatziki? Cum? Țițichi? Tzatziki. Alegem tzatziki? Ce țara? Ha? Iar râdeți, mă, vere. Nu mai aveți voie să râdeți, numai eu pot să... Zici alegem tzatziki? Ce? El nu s-a și mai de aici. Ok, hai să dăm răspunsul pentru că mi este și foame, băieți. Bă, eu merg pe varianta A. Ce era la Hai să alegem tzatziki. Nikos Vertis? Da. Cristiane? Aici nu pot să le de acord. Deci până acum, după calculele mele, Nicole, Iulian ar fi trebuit să ia toți banii. Și Ce am cred că asta răspuns? și faci. Asta cred că și faci, cred că nu-i dai niciun leu. Aoie. Aoie. Așa gândesc. Femeile, copiii. În Grecia. Nikos Vertis. Da. Bine, alege pe varianta ta dacă tu vrei. Deci varianta ta, adică nu mai vrei niciun ban? Ba da, Hă? ba da. Păi da, dacă omul știe mai bine ca tine. Implică-te și tu, Cristiane. Ia-o logic, cu ce își hrănesc grecoaicele copiii? Nikos Vertis, macro congelat, pipote grecești sau tzatziki? Tu ce-i merge dacă erai singur aici? Pe ce-i merge? Tu pe varianta să nu merge. Dacă mă întrebi. Nikos Vertis? Da. Deci blocăm răspunsul Tot ai... Nikos Vertis? Da. Ok. Deci nu vreți să schimbați, nu? Nu. Mai zic o singură dată. Au. Nu. Nu Ce? vreți să schimbați? Nu vreau să schimb. Merg pe A. Nu, vreți să schimbați, băieți? Da. Schimbăm, da? Da. Cu ce? Ce vreau să schimbăm azi? Deci v-am dat o șansă enormă. Bă, Ce? eu merg pe A, mă. Mergi pe au tău, da? Da. Ok, blocăm au. V-am făcut semn. V-am făcut semn. Eu merg pe A. Bine, v-am făcut semn, să vede pe cameră, da? Bine. Blocăm varianta. Au. N-am ce să fac, să mă... Dar eu am ce să fac? Aveam treabă acasă, nu aveam treabă. Băi, băieți, mi-a părut bine. Mi-a părut bine Iuliane, mi-a părut bine Cristiane. Mie nu. Deci, nu vreți să schimbați, nu? Nu. Rămâne A? Rămâne A. Cristiane? Da. Zici și apule. Da. Dar cine a zis prima dată varianta asta de răspuns? Iulian, Tu ești Iuliane? Nu. Da, mă, Iuliane, bă, da. 2000 de mă lei sună pe Petre 20 Ștefan. milioane. Stai că mă sună De Petre ce Ștefan. mici? Da, Petre. Te mincit că să nu se audă. Vorbește pe cameră. Filmez, Petre. Ce minte să mă arăt eu să mă arăt. Haide. Bă. Pa. De acolo. Hai să nu știu că a făcut o saramură, o plachie de aia. De pește. N-am gâtul, mă, ce plăcă face nebun. Da. Băi, răspunsul pentru voi, îmi pare rău, chiar dacă filmează camerele, tată, filmează camerele? Urmează? Filmează, da. Chiar dacă filmează camerele, eu v-am făcut semn. Voi trebuie să schimbați. Aici, vreți să mai dăm o dată? Sau o lăsăm așa? Și gata. Lapte bătut. Zi. Dacă nu vreți banii. Sau lapte pansat. Zi, Compensat. lăsate ceva? Lăsate ceva? Da, lasă. Deci nu vreți să luați banii, da? De dacă merg și eu. Păi da, mă, mâncați și tată, eu că ți-am spus adineauri, ți-am zis schimbați. Că tai astea. Schimbați că nu e ăsta răspunsul, eu știu ce zic. Tu nu mă merg pe ăla, mergeți pe ăsta, da? N-auzi că schimb eu pe calculator? Rămâne așa sau nu rămâne așa? Nu vreți banii, da? Aveți 20 de milioane până acum cu întrebarea asta. Zi cum facem. 30 oameni. Tzatziki? Da. Da. Ultima dată. Deci tzatziki, da? Da. M-am dormit puțin, foarte puțin că... Blocăm sunt și răspunsul foame. de tzatziki. Și vedem în câteva momente dacă răspunsul este corect. Dacă este corect, ați pierdut. Dacă este incorect, ați câștigat. Iar răspunsul pentru voi, tzatziki de astăzi, cu părere de... Corect!
moară Emilia Bă, mea, ți-am dacă adus nu mai corect. spre. Să moară mâine ți-am adus mai spre. Corect, nu M-am da, dat cu mama mai spre. dacă e corect. Corect! Corect, Vezi că pe viață- țițichi. Bucură-ți. Corect! Bravo, bravo. Bravo, Da, bă, bă, băieți, răspunsul. bă. Bă, și care e faza? Ai văzut că noi vă ținem și în tensiune. Deci, acum dacă mă întreb pe mine, toți Da, banii da, la da, da, da. toți banii la mai pleci în delta în p***a să suci. Nu mai plec. Mai pleci. Nu mai pleci. Omul se duce, haide. Eee, dar fii atent cum pleacă întrebarea asta, pentru că am auzit Cristian în față de Bocan că te pricepi bine la fotbal. Da. Asta ai vorbit înainte să dăm la filmări, cu mondialul, cu toate astea, presupun că și tu, Iuliane? Cine a Știi jucat? mă, ăsta e basketbalist, nu vezi că i arată mâinile la cameră. De la basket nu mai are degete. S-a tosit degetele, S-a tosit da. degetele. Ok, fiți atent, spune întrebarea cu numărul. Dă și tu aicusul ăștia să Hai fumezi. că dau acum. Că fie mai devreme. Cine a dat gol la mondiale în 2026? Adică în senunda noastră. A. Cu nor de legume. Scuze-mă 2 minute. Mai multe scuze. Care a dat mai multe goluri. Nu, așteaptă șefule. Cine a dat gol la mondiale în 2026? A. Knorr de legume. B. Mimi Curcă. C. Badu. Au. D. Tinder. De ce am plus eu? Da. E de sus. A, ultima? Beu de aici. Aha! Poți să mai pui o dată? Că... Da, da, da. Te rog. Cine a dat gol la mondiale în 2026? A. Knorr de legume. B. Mimi Curcă. C. Badu. D. Tinder. Beu. Beu. Mimi Curcă. Deci prima oară care sunt de acord amândoi, Nicule. Da, exact. Asta chiar ne-a plăcut. Prima oară care sunt de Mimi acord. Curcă. Acum dacă v-aș întreba puțin la ce echipă joacă Mimi Curcă, La Franța. Da. Franța, dacă da. Mimi Curcă este un jucător, după bune francez. bun, e A francez, jucat e foarte mult de echipe cunoscute. A jucat și la Real Madrid, a jucat și la... Paris. FC Pestrițu. 5 milioane în plusul ăla. Cui? A vorbit bine. Pe ce ai scris? A zis Și să Bayern. Și Bayern A jucat și la Real Madrid, Bayern, Paris. a jucat și la Bayern, Barcelona. A jucat peste tot. Barcelona, ai auzit, da? În baie la Paris. Juventus, Manchester United, Manchester City. Îi dăm lui la 5 milioane. Mai merge 5 milioane peste. Adorați. Hai să vedem ce mai... De ce mai dat? Cum mi-a dat 9 zbări la emisiunea așa până și Lazio, Mamă, încă 5 milioane. la Ațiu, bravo. Roma. Pleacă și cum pleacă ăștia de ce mă dați? Oh. Așa că răspunsul vostru corect este Mimi Curcă B. Blocați răspunsul Mimi Curcăbe, da? Da. Câte goluri a dat Mimi Curcă în mondialele din 2026? Bine, nu s-a terminat, dar Acum are 8. până acum are 8. Câte Nu, are greșit, Messi are 8. Pe nu, Și Iulian. Mbappé. Câte are Iulian? Are 5 goluri. Deci că Deci mă jur pe mama dacă mai trebuie să-i dai niciun euro. 5 goluri a dat. Îi dai vreun ban? 6. 5 a dat. 5 goluri are. 5. 5 goluri, ai zis 8. 8 a dat doar Messi și Mbappé, fere. Messi a dat 8 Și goluri. Gerigen, care dă golul seara asta? Cine? Gerigen. Cine era? De la de sub braț și ăla. Nu știu, care joacă la Anglia. La Anglia. Deci băieți, blocăm răspunsul Mimi Curcă, da? Tată, părerea mea, Iuliane, niciun leu să nu vadă omul. E peste tine. E peste tine. Dar o să vedem următoarea întrebare. Eu zic că următoarea întrebare decide cine va lua banii, Nicule. Cred că da. Oricum, răspunsul corect pentru voi este, de fapt, răspunsul pe care ați ales este Mimi Curcă, nu? Da. Da. Felicitări, este corect. Corect! Nu. Nu, acum nu trebuie. Las că nu ne-am bucurat și noi, ne-am bucurat toți odată, ori Acum ne facem bucurăm o ori pe rând. supărați. Nu este, acum e pe supărare, nu mai e aceeași chestie. Că Răspunsul fac un vostru edit. în această seară, băieți, este corect. Este corect. Uite-l pe ăla. Deci care degetul nas tot deci, ai văzut? Bă, tu ai văzut pe ăla ce frumos a făcut? Ia mai fă tot. Ia uite. Fă și tu un gest de ăsta. Supărați ai toți. Răspunsul Răspunsul vostru este corect. Nu, mă, nu-i dă niciun ban ăla, am văzut pe familia mea. Păi nu mai e supărat. Bă, supără-te, mă, mâncați și Să A, până înăuntru, așa. Ha, mai departe. Da. E Gata. Urmează următoarea întrebare pusă de Jean. Până acum ați strâns 2000 de lei. Mai 2500 avem lei. 2500, mai avem câte o întrebare de băiat. Și după care vă duceți în poză. Următoarea întrebare sună cam așa.
Cine a descoperit Spania? A. Grigore Varlam. B. Primarul din Clinceni. C. Alex Tamate. D. Vanila Șefu. Ales Tamate. Cine? Ales Tamate. Pe cine Alex Tamate? De ce răspuns așa Iulia, când nu știe? Uite om care știe. Care e răspunsul? Au. Uite. Grigore Varlam? Da. Uite. Și dacă îl întrebi și de ce și cum știe? De ce? Nu că a fost antrenor bun. Eu. A fost și patron. Eu. Și l-a antrenat toate echipele străine. Bine, și mi top 3 cel mai bun antrenor din Bravo. lume. Nu din lume, din Comuna Berceni. Nu, din lume. Zi. Băi, vorbesc de cine a descoperit Spania. Vorbesc acum Acum 4-5 7-8 ani. Acum 4-5 ani. Spania e din Mehedinți sau e județean? e județean. Știe tot. Sunt 2500 de lei până acum? 2300 de lei el și 200 de lei el. Vorbești cu producția să Nu, facă 2500 de lei bani pui și mâna lui. Mă jur cu familia mea. Cristian nu-ți dau nimic. Dacă nu știi Te răspunsul, superi să-ți trăiască mama ta. Pe bune vorbesc. Da. A? Da. Păi implică-te, vere. Și m-am complicat. A? Și m-a egal la amândoi până acum. Păi nu e adevărat. nu e Nu te-ai adevărat, complicat dacă deloc. stau să întrebăm oamenii, ia scrieți mă în comentarii care s-a complicat cel mai mult. Bă, nu, scrieți în comentarii cine să ia banii, nu cine ți-a Da, plătit. Cine ia merită banii? banii. Și după aceea le dăm Uite, bani na. după ce ați votat voi. Iulian, în capătă să vezi. Să vede că scrie pe live. Toată lumea zice că Iulian, acum ce să fac, Cristian? Au, e mă. Da, mă, uite cum o dă drept. Nu stă nici de bun la cap. Au. Mergi pe mâna lui, nu? Da. Bine. Blocăm răspunsul A, Grigore Varlam, da? Răspunsul vostru în această seară, băieți, este... corect. Acum noi suntem supărați, voi fericiți, că voi noi vă dăm bani. Da. Răspunsul vostru în această seară, oameni buni, este corect. Este. Dar ce Dar pe mai mână, pe nerv, Iulian? mai pe nerv nu pot să facă, mă, Nicule. Ai mușamat pe mână? Mai pe nerv, mă, și este, mă, da. Este, Este, mă! mă. Încă o Este, dată. mă. Este, mă. Mă fă odată, tot, că n-ai făcut amândoi odată. Este, mă. Uite, îl faceți spărând, amândoi odată. Este, mă. Dar nu altceva din afară de este, mă. Zi altceva. Bravo. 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 Nu, este Corneliu. Este Corneliu. Este Este Corneliu. Cornelu. Este Cornelu. Mergem la următoarea întrebare, dragii mei, și chiar ultima din această zi seară. Aveți 2500 de lei, cu asta ce s-a făcut acum aveți 3000 de lei. Ultima întrebare este specială pentru că 3000 de lei aveți, așa cum a spus și Genică la început, dar dacă nu răspundeți corect la întrebarea asta, veți pierde tot. Este o întrebare din arta marțială de karate. Că dacă va spune, știi karate? Am prieteni care face. Ce faci? Nu știu. Ce faci? Karate. Ce karate? Karate Că tu, sunt mă. mai multe feluri. Karate tu. Mamă. Ce feluri de karate că sunt mai multe? Nu știu că nu știu că face karate. Ok, hai să vă pun întrebarea și pe aceea trecem mai departe. Dacă răspundeți corect, ați câștigat premiul cel mare, dacă nu, Mă duc acasă frumos. da. Nu, o să vă înjure Jean până ieșiți puși. Care este cel mai tare magician din Comuna Berceni? A. Roni Coleman. B. Cosmina Păsărin. C. Renault Talisman. D. Mihai Eminescu. Mihai Eminescu? Merge pe ăla? Uh, Sau cum? Unde te las pe tine să merg pe mâna ta? Unde? Te las să merg pe mâna ta. Au, mă. Merg. Au, mă. Dacă eu nu știam. Au, mă. Unde? Eu merg pe mâna ta acum. Au, mă, e. Da. Roni Coleman, A. cel mai tare magician din Comuna Berceni. A. Roni Coleman. B. Cosmina Păsărin. C. Renault Talisman. D. Mihai Eminescu. Au, mă. Roni Coleman? Da. De ce? Pentru că a făcut și lupte. De aici nu e vorba de lupte. Nu ați văzut la Denis Lifai când vorbește ceva și întrebarea e din alt E altceva. Unde-i treaba? Care este cel mai mare magician? Ce are lupte? Ce legătură are lupte? E cel mai mare magician. Păi de ce? Păi da. Pentru că a făcut și școală de magician. Aia mă dă timp de aici că vorbești prost. Pe bune mă enervezi. Pe bune mă enervezi. Pe bune la modul ce mai să nu mă enervezi. Strânge astea, mă. Ce?
Strânge astea, cameră. Pe jos, tot. Vorbiți, pe bune, mă jur pe familia Ce mea. iarăși? Ba, suntem, bă, ia să-ți mă așa puțin. Cristian nu mai râde, că nu râd, adevărat îți spun. E gata. Deci îmi bag punerile de camere pe bune vorbesc, să moară familia mea, că m-am jurat pe familia mea. Păi dați-vă în vorbiți, am venit să filmăm, să ce să facem. Să moară familia mea, îi dau pe scări cum l-a dat ăla cu piciorul, lui Andrei ăla, știi ce zic, la Antena 1. Zici ce are Moară ce? familia mea de prin canal de ea acasă la televizor. Zici ce are ce? Băi, fiți serioși. Da, suntem. Ce are ce? Au. Oh. La ce? Să mor tu, doamne, zice. Uite mă, n-am mâncat ăștia. Ce? Râde. Cine era? Tu de ce răspund? Gata, gata, mă iert, gata. Nu mai Eu rău am neus. să Gata. serios până acum. Ați uitat că aveți 3 variante de răspuns. Oh. Bravo. 3 variante ajutătoare, șeful. Da, 3 variante ajutătoare. Ia zi baby deget. Au. Au. Să mor Deci familia și mea. dacă țineam asta până mâine dimineața la 6 era numai. Au, e mă, nu mă. Nu, zi, dar de ce au tu acum? Știai, bă, era au, bă, Iulian Mihaela. Nu e bă, au, bă, să moară familia mea de-o fi au. N-are. Zi altceva. Mi se zice Mihai altceva. Ionescu? Ce nu mă, Dălin Ionescu? Mihai Ionescu. Ah, Alții pe Mihai Ionescu? Ce program are mai Nu e, mă, nici la Mihai să Eminescu, moară zic. familia mea, că se închide nu e, sufletul. zi altul, ca să luați bani. Prima? Au, nu, care era prima? De câte ori vreți să citeți? Vreți să dau mână în gură? Uite, ăla vrea banii. Și eu vreau banii. Păi, haideți, răspundeți. Deci nu e au, tată, ți-am zis, alegeți altceva. B? Nu mai ce, mă. Nu e. Erai aproape. E între ce răspunsul corect. Ce? Ce-am zis eu? Nu, e între ce răspunsul corect. D? D? Ați uitat un răspuns în toată asta. A spus A, C, D. B? Gândiți-vă bine, vă rog eu frumos. Zi, Iulian. Ce eu am zis? B eu am zis? A a zis? Ați uitat ceva, da. E între A și B. Au, am uitat. Că B am zis. Mai e spitalul, Nicule, cu ei. B e bun. Auzi? Ce vrei să zic dacă nu zice? Vrei să zic nu? Sunt banii la Hai unul. mă, răspundeți sau nu? 30 de Ce milioane. răspunde? Eu zic că au. Uite, mă. Bine, rămâne pe A. Rămâne pe A. Bravo! V-ați chinuit, vă spun de acum, v-ați chinuit foarte mult Și degeaba. și degeaba. Au trecut 30-40 de minute degeaba. Degeaba după mână. Ați rămas pe A în continuu. Ați avut noroc când ați mers spa în continuu. A Da, fost acum- adevăr, așa este, cum a spus și băiatul ăsta. Te chemă. Eu sunt. Tu sun de la mine în clasă? Haide mă, ziceți răspunsul. Care Dacă rămânea, rămânea. Deci nu mai vă schimbați, nu? Fiți atenți. Avem acum pentru voi ceva inedit, nu mai s-a întâmplat asta la unei ediție. Unul poate să dea un răspuns și altul un răspuns. Iar cel care răspunde corect primește bani. Bun, să moară familia mea de nu bravo. Așa că facem Stai mă! zăvădezi. Ce creier, mă, creieros. Să Lasă-mă, mori, domnul frumos. lasă-mă. Nu mai pune Dar cum ți-a venit în minte, Nicolae? Bă, eram concentrat. Să mor eu, bravo, bă. Mersi de tot. Frumos, tricoul ăsta. Am dat să por și eu? Rămâneam amândoi pe A și gata. Păi da, Am dar nu picat dau ce drumul la scuci. bani. Nu dau bani, nu dau drumul la bani. De ce? Fără adresă nu dau drumul la bani. Ce adresă? Adresă. Pe ce mergi tu, Iuliane? Ce o găfamă, ce o... Pe ce mergi, Cristian? Rămân pe A. V-am dat și o șansă din partea Păi noastră. da, ca să- dacă pierdeți, pierdeți amândoi. Exact. Măcar să câștige unul. Câștiga unul și dacă vrea să-l cinstească pe celălalt sau să facă jumate-jumate, mergea. Dacă nu, nu. Unde eu rămân pe A? Rămâneți amândoi pe A. Da. Foarte bine. Deci nu sunteți dispuși să mai aveți încă o variantă de răspuns și încă o șansă în plus dacă câștigă banii. Nu vreți, nu? Nu vreți? Nici ce facem? Poți să iei la mișto. Ia el la A și dacă câștigă, ori faceți jumate-jumate, ori ia el bani. Cum vreți voi. Ne-a vorbit că facem jumătate de jumate. Ok, puteți să mai alegeți încă o variantă. Poți să mai ne spui o dată că... Te rog, Să ce? să mai ne spui o dată. Nu mai putem bere. Bine. Nu mai pot. Ce pula mea. Zi, Nicul. Poți. Dă-i de aici. Și ce facem? Dă-i Rămân de pe A? aici. A? A, amândoi. Da, ce o fi? Și tu ce zici, mă? Tot la fel. E momentul ca să ne întoarcem spre spectatorii noștri, dragii noștri.
E logic răspunsul. Că știți, cunoașteți prea bine ediția noastră că... Răspuns suspans. Știți prea bine că ediția noastră... Suspans. Ah, ok. Oameni buni. Răspunsul vostru în această seară pentru a intra în posesia a 3.000 de lei. 3.000 de lei! Mamă, zici că ești de la, de pocăi de la care vorbește... N-ai voie să te speli! N-ai voie să umli! Nu mai așa. De ce nu mergi acolo și faci? Răspunsul vostru este... Ai bani? Ai bani, ok? Răspunsul este... Greșit. Ați pierdut absolut tot. Ne pare rău. Stai acolo. Asta e, dragii mei. Aceasta a fost ediția noastră de Vrei să fii de Hândel. Pus totul în mână, le-am pus totul pe tot. Da, ce să facem. Cristian, Iulian, ați pierdut absolut tot, dar aveți în partea producției un premiu de consolare. Nimic? Iuliane, lua-mi în gură de milog, fără degete, mă pic pe tine. Îți dau foc. Cristiane, De grasă pretos. du-te în p***a de grăză pretos. Ai ultimul corp, mă pic pe tine, îți dau. Te iau și te fac cur. Și te bat ca mașina de cusut. Și te... Dă-te în p***a mea, n-ai degete. Ce p***a, uite, eu am. Ai mă degete? Da. Ia. Fă ce degete frumos. Tu ai mă degete, ia. Dă-te în p***a, arată degete. Așa. Te p***a, eu am degete. Dragii noștri, aceasta a fost ediția Vrei să fii de Hândel. Vă mulțumim suflet că ați stat alături de noi. Nu a câștigat până în de față niciun concurent în ediția noastră. Poate va urma să câștige cineva, dar nu cred. Nu cred. Dacă eu le dau variantele, Nicule, și le fac un semn, nu. Da. De ce trebuie să meargă peste cuvântul meu? Nu. Mai le dăm o șansă? Nu. Hmm? Nu. Cam treabă. Mai vreți? Fii atent ce fac cu voi. Fii atent ce fac cu voi. Stai așa puțin că mi-a venit nervii. Da, mi-am dat seama. Cât era? 30 de milioane? Da. Da? Da. N-am cum să vă las tot 30 de milioane, scad în bani. Da. Vă dau câte 5 milioane, Da. ca să și voi amărâți. Bă, bune. 5 cu 5, 10 milioane. E bine? E bine. A? Da. Du-te că nu te auzi la microfon, tată. Da. Da. E bine câte 5 milioane? Hai, mai dați-o dat răspunsul. Ia uite cum facem. Uite cum facem. Zi. Facem cu
Cu 10 cu 10. 10 întrebări. Nu. Îl am de la capăt. Răspunsurile. Și tot 30 milioane rămâne. Mare familie, mea, dacă vreau să opresc gata. Nu. Bine, Gata, bine, mergem bine, mi dă întrebarea ce vrei și rămâne 5 Hai milioane. să oprim că ți O ultimă întrebare pentru 5, câte 5 milioane, da? Da, Da sau nu? da. Da. Cu cine s-a bătut Jojo Stomopoulos? A. Mârtanu unchiul lui mama. B. Calistrat Hogaș. D. Rigips de carton. C. Mărgărită. Ah, Greșit. cum cresit? Greșit. Hai să prima întrebare ai zis. Ce ai zis? Ce am zis? Greșit. Tu ce zici, mă? Deu. Greșit. Au. Tu ce zici, mă? Greșit, Ultimul. Greșit. greșit, Tu ce zici, mă? Tot zis prima? Ceu. greșit, D, greșit, B, greșit, Greșit. D. Greșit. Păi da, 4 răspunsuri tot zis Păi dacă ai zis cresit. numai B și D? Ce? Nu? ce? Greșit. Băi, nu vă dați seama că noi facem jocul nostru și nu o să câștigați în viața voastră absolut nimic? Noi facem ce vrem aici? Da, bă, da. Ai obrazul gros, Nicule. Da, Ai obrazul gros. da. Sunt și ei amărâți. Trebuie să le dăm fiecare 5 milioane. asta. Îți dai seama că la final se vor cinsti băieții, dar vreau să vă spun... Care e răspunsul? Deci ultima, asta e ultima. Da. Zi. M-am tot toate răspunsurile, că nu mai știu. Cu cine s-a bătut Jojo Stomopoulos? A. Mârtanu unchiul lui mama. B. Calistrat Hogaș. C. Ce mai erau? Cașmir? Cașmir. Și D. Cașmir. Trebuie să tundă și omul ăla. Stăm după oameni ăștia. Ziceți, mă. Și pe ce ne ducem? Au. Bravo! Este! Să moară familia mea, de-ați câștigat ceva. Gata, gata! S-a terminat! Nu e, bă, bă, Iuliane, bă, nu e, bă, băi, Cristian, nu e, bă, nimic, nu e, câștigat, stop! Auzi, mă, Nu ce mai ai pot. zis, ce ai zis? B, am vrut să zic. Hai să... Bravo, nu e nici pe nimic, nu Păi e de ce zis. n-ai zis bevere, că luai bani? Am să pui să spun și eu știam. Nu mai zi, bă, gata, bă, gata, ați pierdut, bă! Băi, dragi, nu aveți, bă, ce să câștigați, oricum nu avem bani și noi suntem la fel de amărâți ca voi. Și noi suntem foarte amărâți Îi dădeam, mă, de data asta. Da, nu avem, bă, nici noi, suntem amărâți, v-am păcălit de la început până acum, nu, Nu, mă, îi dădeam. Vă dădea ăsta, nu are nici el bani, nici unde vă dăm bani. În fine, mergem mai departe. Dragii noștri, vă mulțumim sule că ați stat alături de noi, aveți să fie de hândere, trebuie să tundă și găbița, are 5-6 clienți, să nu mai tunde, să ăsta iar, dar ce, unde-și un mă? Fii atent aici ce fac cu tine. Altă întrebare, hai să mai pun. Ultima întrebare, cu tu milion vă dau. Măcar cu tu milion să vă dau. Să plecați voi cu tu milion. Hai, a vorbit mai bine așa cu milion, da. Să plecați voi cu tu Da. milion. E bine, tată, 1 milion? Nu, mă, E bine, mă, 1 milion? Nu mai A? vreau nimic. Zi da sau nu? Cine a inventat sturionul? Fără varianta ajutător. Da. Gata, asta e răspunsul. Știi sau nu? Nu trebuie, mă, bă, nu, oricum, bă, nu mai vă Bă, luați după știi el. tată cine a inventat sturionul sau nu? Ceaușescu. Bravo, nu vă luați după Nu el. e, că- ia zi cine e, mă. Cine a inventat? Mă, cum e la mișto? Zane. Ce l-am știu, mă? Hai zi răspuns. Zi, mă. Nu e Ceaușescu. Bravo, Iuliane! Gata, Iuliane, vă mulțumim de N-am, suflet că ați dat mă, alături de luați noi. ăștia. La ediția noastră veți să fii de Cândel. Vă mulțumim. Nu câștigă bă nimeni la noi, nu o să câștige nimeni niciodată. Nici noi nu avem, nici ei nu o să vadă. Dați-vă la oameni, gata, vă mulțumim. De nou omul și aici să plecăm, gata, vreau să plec. Pune și omul ăla, vreau să mănânc de gata. Dă-i la omul bani, dă-i bani la oameni. Că mă rău de poți mi-e de Mulțumim și vânzare. atunci, Hai, gata, vă mulțumim ieși afară, super, hai, hai. ieși afară, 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 Afară. afară direct. Hai, Ghide asta. ieși afară. Hai. Hai, mă, ieși afară. Adevărat. Pe bune? Bă, pe bune, ieși afară, da, hai. Ieși afară. Hai, ieși afară. Lasă-mă camera acolo. Hai, ieși afară de tot. Hai, ieși afară. Să nu mai vă plimb pe aici. Și vă de aici.